Dentro. Pace și binecuvântare spunem tuturor care veți viziona această filmare. Pacea Domnului. Sunt aici împreună cu fratele Alberto. Desigur, el este conducătorul Bisericii Maranata din Segarcea. Avem ceva de anunțat și vă rugăm din toată inima, cei care sunteți cu noi sau care veți intra, să dați o distribuire ca să poată să ajungă la cât mai mulți oameni. Amin. Ne aflăm în Segarcea, județul Dolj. Cu ajutorul lui Dumnezeu, fratele Alberto împreună cu noi ne-am mobilizat și am dorit să facem un lucru bun pentru comunitatea din Segarcea și nu numai. Ne-am hotărât să aibă loc un eveniment evanghelistic, bineînțeles, pentru toți locuitorii din Segarcea, bineînțeles, și din Craiova și din împrejurim. Așadar, iubiții mei, acest eveniment va avea loc începând de pe data de 4 august, asta înseamnă de luni, mâine, până pe data de 6 zi de miercuri, și slujba se va derula în felul următor, pentru că vreau să vă anunț și invitații pe care îi avem, cu ajutorul lui Dumnezeu, da? Deci pe data de 4 august, zi de luni, vom avea invitat pe fratele Dorel Coraș, pastorul din zona Oradiei, Dumnezeu să-l binecuvinteze. Alături de noi va fi la laudă și închinare fratele Daniel Păun din Fetești, împreună cu fratele Amar din Murgeni. Asta pe data de 4 august. Zicem ca Domnul să-i binecuvinteze. Amin. Apoi pe data de 5, cu ajutorul lui Dumnezeu, este a doua zi din acest eveniment. Bineînțeles că avem ca invitat pe fratele pastor Nicu Sevastiță, împreună cu fratele Tibi, fratele Radu, care sunt pastorii Bisericii Maranata din Ales și pastorii care slujesc împreună cu noi. Desigur, la laudă și închinare fratele Sorin, Elvis și Marian din Bărbulești. Zicem Domnul să-i binecuvinteze, vă așteptăm cu drag. Apoi, ziua de miercuri, 6 august, va fi ultima seară, bineînțeles, care va fi și deschiderea bisericii oficial, Biserica Maranata din Segarcea. Invitat va fi fratele Daniel Dinescu și totodată împreună cu noi va fi pastorii fratele Radu, fratele Tibi, fratele Daniel Dinescu și fratele Daniel Păun. Aceștia sunt oamenii care ne vor sluji timp de 3 zile. Te rog din toată inima, tu care ne vizualizezi în această clipă, în momentele acestea, nu uita, vino, pentru că aici Domnul îți va da binecuvântare. Fratele Alberto, împreună ne-am mobilizat și am putut să facem acest scort al început în cetatea Segarcea, așadar te rog din toată inima, vino să te poți bucura. Fratele Alberto să aibă un cuvânt. Amin. Domnul să vă binecuvinteze, vă mulțumim mult celor care au participat și celor care vor participa. Domnul să vă binecuvinteze. Prin harul Domnului am reușit să aducem cortul în Segarcea și zicem ca Domnul să lucreze prin harul Lui, ca oamenii să vină la mântuire, pentru că până la urmă țelul nostru acesta este, ca oamenii să cunoască pe Domnul Hristos în viața lor personală. Și așa cum a anunțat și fratele, majoritatea care prin harul Domnului ne-au promis că vin, ne rugăm ca Domnul să-i conducă, să-i călăuzească și să lucreze prin ei. Domnul să vorbească numele Lui. Vă așteptăm și pe cei cunoscuți și pe cei care nu ne cunosc. Indiferent oricine este binevenit, pentru că este intrare liberă și este pentru toată lumea. Zic ca Domnul să vă binecuvinteze. Amin. Vreau doar să finalizez ceea ce privește cetățile din prejurim, bisericile din prejurim. Vă invităm cu tot dragul, vrem să ne bucurăm împreună. Vă rugăm din toată inima, aduceți un prieten. Acest eveniment este pentru sufletele noastre. Dumnezeu să lucreze, Dumnezeu să vă călăuzească, să ne întâlnim cu bine pe data de luni, marți și miercuri. Asta este pe data de 4, 5 și 6 august. Multă binecuvântare și vă așteptăm cu drag. Domnul să vă binecuvânteze. Domnul să vă binecuvânteze. Da, și să filmăm o secție cadea în locația. Da, și sperăm că Domnul să dea biruință. Domnul va da biruință. Da, și să ne trezim cu bine și cam atât. Da, este încă în prelucrare. Mâine dimineață se vor finaliza și așezarea scaunelor. Așa că vă rugăm, iubiții mei, frați și surori, dragi prieteni,
din cetatea Săgarcea, Craiova, din toate împrejurimile, veniți să ne putem bucura împreună cu frați scumpi și în prezența Domnului. Să vă binecuvinteze Domnul.